Un nou minunat episod de Clash Royale. Bun, nu știu, mi-am cumpărat prințul, ok? Știți că n-aveam prințul. Că v-am arătat cardurile parcă, sau așa mi-aduc aminte. 1011, are you crazy man? Bă, credeam că am 9900. Aoleu, 9000. Și că să am 9000 ești nu-mi pasă. Nu-mi pasă, descurcă-te singur, frere. Păm, părărăm, păm, părărăm, părăpăm. Da-te, frere. Deci dă-te de aici. Apărți. Cât de ghinănist poți să fii să ai 300 și ceva la un turn? La turnul ăla. Hello, ce mai faci? Hello. Oh, nu, orice, dar nu ăla, frate. Bă, ce nab! Ce nab! Nu! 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 Răule! Cârnatule! Deci, punct. Deci eu nu mai pun nimica până... Deci nu mor eu. Perfect. Deci stai acolo, frate. Nu, deci nu. Nu se poate. Frate, bine, mori. Hai, mori. Goblin Barrel. Nu! Te rog, nu! Orice, dar nu! Ia un valchirier, că poate e bun. Frate, sunt mort. Sunt praf la jocul acesta. Fiți ai pecaul Paștelui să fii. Fiți ai pecaul Paștelui, frate. Bă, deci trebuie să fac eu ceva. Deci îmi bag barbarii și schimb cu prințul, frate. Deci nu se poate. Prințul e de rahat. Eu mai ales că l-am de level 1. E de rahat. Perfect. Deci gata. Legendary hackerilor. Goblin Barrel. De ce îți bagi și tu un Goblin Barrel? De ce ești atât de nesimțit și îți bagi un Goblin Barrel? De ce poți să fii atât de nesimporc să îți bagi un Goblin Barrel? De ce ești nesimporc? De ce? De ce? Scuzați-mă puțin. Fiți ai. Bă, eu nu mă las bătut. Distruge-i. Fă-i muci turnul. Asta e, băieților, asta. Asta e puterea părți. Nu ți-l mai băga pe strică tot. Te rog eu frumos. Te rog eu frumos. Cu cine te joci? Vreau să știu. Cu cine vorbești? Cu cine vorbești? Singur. Bogdane? Lasă-mă. Telefonul. Zi cu cine joci în rețea asta? Ce? Cu cine joci? Bogdan? Fac un filmuleț. Și fără cuvinte din alea. Taci. Aoleu, dar mă enervează. Bă, dar mă enervează în culmea culmilor. Ha, mai ține așa, frate. 3. Nu!
Te-am bătut. Silver chest, nu îmi pasă. 5, 6. Da, n-am eu, da. O să câștig, bă, așa merge. Un turn, ce să zic, merge. Erop. Good luck, thanks. Și îți bagi și un peca. Sau îți bagi o rachetă. Bă, dar atât de repede mi-e și mi-o întorn. Bă, e cam bun, serios, e bun. E bun. Frate, mori. E cam bun. Hai, frate. Gata. O problemă. E de level 5. Führer. Bă, trebuie să-l ajut pe pecaul ăla cumva, că nu... Fiți ai barbarii. Fiți ai barbarii. Pâm, părărărăm, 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 părărărăm. Ha, frate, mai rep. Uiciu. Bagă. Frate, mori. Mori. Nu-mi pasă. Regi, ocupă-te singur. Nu, cum are furnace-ul? What? Are furnace-ul. Gata, s-a zis. Cu furnace-ul tău. Bose. Bă, dar trebuie cumva. Uite, luați un giant. Majoritatea lor iau un giant. No! No! Nu. Mamă, pe aproape. Și aici vom încheia un episod de aia și sper că v-a plăcut. Și nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut.